Finanțare europeană nerambursabilă pentru încă un proiect de reabilitare termică a 5 blocuri de locuințe din Râmnicu-Vâlcea. Primăria Râmnicu-Vâlcea a semnat cu Agenția pentru Dezvoltare Regională Sud-Vest Oltenia în data de 5 aprilie contractul de finanțare privind acordarea finanțării nerambursabile pentru reabilitarea termică a 5 blocuri de locuințe din municipiu, valoarea totală a contractului depășind 11 milioane de lei. În data de 5 aprilie anul acesta s-a semnat contractul de finanțare numărul 4122, încheiat între Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice, în calitate de autoritate de management pentru programul operațional regional 2014-2020, organismul intermediar Agenția pentru Dezvoltare Regională Sud-Vest Oltenia și Unitatea Administrativ Teritorială Municipiul Râmnicu-Vâlcea, având ca obiect acordarea finanțării nerambursabile pentru reabilitarea termică a blocurilor de locuințe bloc 3, Calea Traian, bloc 64, strada Ioan Popov, bloc Filipin, bloc de 3 și bloc de 4, Calea Traian. Valoarea totală a contractului de finanțare este de 11.183.000 de lei. Proiectul a fost depus de municipiul Râmnicu-Vâlcea în cadrul axei prioritare 3, sprijinirea tranziției către o economie cu emisii scăzute de carbon, prioritatea de investiții 3.1, operațiunea clădiri rezidențiale. Unul dintre obiectivele specifice urmărite este creșterea eficienței energetice a celor 5 blocuri de locuințe și obținerea unei reduceri de cel puțin 40% a consumului de energie pentru încălzire. Primăria municipiului Râmnicu-Vâlcea a încheiat deja contracte de finanțare nerambursabilă din fonduri europene pentru încă 7 proiecte de acest fel, în cadrul cărora se reabilitează termic peste 40 de blocuri de locuințe din oraș.